Iată un câine cu salariu de 3.000 de yuani și fluturașul său. Deși a pierdut 1.800 de yuani pentru hărțuirea pisicilor și alte comportamente necivilizate, restul banilor chiar i-au fost virați. Are chiar și ștampila contabilității. Totuși, mai șocant e că, fiind câine, are economii de peste 70.000 de yuani. Câinele zice că nu îi poate cheltui, pur și simplu nu are pe ce. O cheamă Dai Meili și e vedeta unei fabrici din Guangdong. La început, a fost un simplu câine crescut de paznic. După ce paznicul a murit, fabrica a adoptat-o. Din fericire, toți iubesc animalele, mănâncă ce mănâncă și ei, dar o porție de a ei face cât 2 de ale mele. Nu duce lipsă de nimic. Totuși, Dai Meili nu e o profitoare, și-a asumat singură responsabilitatea securității în fabrică. Patrulează zilnic atelierul și curtea, dacă vede pe cineva lenevind sau vreun șoarece trecând. Intervine imediat, fără ezitare. Când curierul e copleșit, îl ajută la livrări. Deviza ei este siguranță și încredere. Desigur, jobul ei preferat e cel de model. Când fabrica creează produse noi pentru animale, ea e prima care le testează. Produsele sunt ajustate după reacția ei. La începutul lui 2021, compania a emis un anunț oficial, recunoscându-i munca asiduă de-a lungul anilor. A fost numit șef al securității, cu salariu de 3.000 de yuani și primă de 30.000. Are beneficii și concediu de maternitate.